Stai. Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Avem un invitat nou, Alexandra, așa numiți tu. Bună! Să treceți la TikTok și la Alexandra 371. Alexandra 371, să-i dați acolo un follow și inimi. Apropo, fac o tombolă. Cine vrea să se înscrie, lasă un coment. Să strângem și noi 3 like-uri. Atât de puțin. Așa. Bine a revenit. A avut vrea și să facă Alexandra să își facă cont. Așa. Păi de ce ți-ai Pentru TikTok. Și pur și simplu pentru mine. Poți să pui pe YouTube, dacă nu știu. Da, știu, dar nu am cont. Și nici nu cred că vreau. Bine. Să vezi ce Deja, da. Eu am bătut decât un mort. Wow, Sahara. Știe să joace. Noi trebuie să mergem acum și să dăm goluri. Vom pierde. Avem noroc că Alexandra are 3000 de trofei și e valză și ne dă cu de 3000, iar noi batem imediat. Avem mulți trofei. Da. Dă-i pasul de el. Dacă poți. Am ultimata. Nu e regulă. Cred că am dat-o. Direct în asta. am avut-o pentru că am dat-o. Eu am dat-o fix în ăla. Mori. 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 Oh, fuck, m-a bătut un pinguin de la mic. Da, știu. Că mai aveam 200. Nu. Nu ne dă. I-a dat ultimata și a murit. Băi, nu ne dați. Și pum, l-am omorât să mordit. Pum, m-a omorât. Jessie, facă că băiat. Știi ce cred eu? Că Carly Jessie pusă cu o mască. Bine, hai că am dat ultima dată. Am un Dă acolo. Așa. Am pierdut. Ba da. Mai bine nu mai iau nu 8-bit. Mr. P. Păi nu că nu l-am pe 8-bit. Mr. P. Hello. Comentează. Așa. Nici mie nu-mi dă. Dar nu vrei să o iau pe Nita? Că am și un gadget pe ea. Da, ai gadget. Da, mă! Bine, tu ai și Star Power și gadget, dar eu nu am gadget, nu sunt la level la 11.000 de trofee. Am avut la 4.000, asta m-a spus. Și pe shit. Dar fără gadget, eu când aveam 4.000 nu existau gadgeturile. Haide. Papuci.
facem 3 like-uri. Ce 3 like? Măcar 10. Da, tu crezi că așa de multe să strâng? E Dacă foarte ai- greu. De-abia strâng eu 2, da, păi 3. Trebuie să se uită multă lume la mine. Multă oameni, hai că știi și român. Fac. De ce ți-ai luat-o pe Bibi? Și uite că te-ai spălat o fugi. Am omorât o cutie, o cutie, o echipă, așa. Hai că echipa e cutie, dacă... 3, mamă. Eu dau în toate 3 deodată. Și tu. Hai să fugim de aici. Eu am Star Power, deci dacă mai rămân cu foarte puțină viață, pot să-mi dau Star Power. Da, aproape am întâlnit nici două. Pe mine nu mă omoră. Păi da, dar de unde am? De nicăieri și de oriunde. Mai bine nu mă omoră. Move those feet to the boombox. Let's go. Ia-te pe Shelly. Nu-mi dau cu 200 de rang 20, că mă scazi. Papuci, ia-te cu Mica. Mi-am luat-o. Ce Star Power? Era mai bună la de Hir, parcă, la 200 de ani. Ba, nu simt că am gadget-ul și pot să le dau stun și să dea ursul cu laba de extrem de multe ori. Mă duc la altă Eu mă joc cu cea mai prost caracter de la mine din deck. O lume tare. Damn, here comes Pam. My tools ain't for fool. My tools. Wow, două. Uite ce, uite. Eu le iau imediat. Încă dau vreo 2000 de mii. De la trăpiere. Vă dau 400 pe milion. L-am omorât din 2 bucăți. Eu l-am omorât pe Frank ăla din 2 bucăți. Dacă vine să crezi. Da, boțile. Da. Come on. Încerc să-l vânez pe domnul Frank. Aoleu, a venit un end pe care l-am bătut acum. Iar eu l-am omorât. Păi eu știu unde erai tu. Eu mă băteam cu Nem. Uite că l-am omorât pe tipul ăsta care te-a omorât. De fapt am omorât Jess. Dar asta e un... Am omorât o mamă. Top of the scrap. Te-a omorât. I-am omorât eu pe amândoi. Mama, mi-a rămas două... Și că la mine două scutii iarăși. Hai să câștig meciul ăsta pentru tine. Pentru tine și pentru lume. Trebuie ăștia să vină mai de aproape. Nu. Băi, e magia. Nu ne omoară. Mie nici jumate nu mi-a scăzut. Gata, mă, că m-a enervat. Dar nu că gata, m-a enervat rău cu tot. Bună! Hai că o bat eu. Gata. Într-o bucată. Ui, hai.
Filmăm de 10 minute. Ar trebui să filmăm maxim de 14 minute. Ain't for fools. Și nu mă las mai mult de chestia. Trebuie să-mi fac cont. Am 13 gemuri. Deci am 13. Dar tu Buzzing. am bani. Am plătit bani pentru Star Power pe el primul. El primul face... Hello. Nu mereu. Uite, eu am ăsta. Power Play-ul. Trebuie să te las să te joci numai dacă ai Star Power. Nu. Dar care e maximul tău de level? 8. Hai să faci planuta și ne jucăm împreună. Și uite, mă pregătesc să-l fac pe Frank de 8. Power 8. Power 8. Dar cât îmi trebuie? Îmi trebuie Power 10 ca să am Star Power? Nu, Power 9. Level 9. Și apoi Power 9. stică caractere. Star Power. I'm so overpowered. About this. Bă, ce... Bă... Ce? Supărat. Ce? Nu-mi place de el. Stresantă. Mie cel mai... Care ți se pare cel mai enervant caracter din Brawl I'm a Stars? zombie. Mie By me. aruncă în continuu cu bombe. Eram urât. Nu, cel mai enervant. Pe mine și cu băia ăsta care aruncă. Bum, am urât-o. I'm a zombie. By me. Văd că îmi crău și-mi... Da, am urât pe crău. Dacă dai de mai care ultima ta și trebuie să te urât. Look at me. Not from that angle. L-am omorât pe... Dai mai. Vină încoace. Oh, fuck. Uite, trebuie să vezi turbina de la NASA. Uite. Asta. Turbina de la NASA. Gotta get rid of that stuff. Vreau să vin ăsta mai aproape de să-i dau ce pasivul. Touching my heart. Am mai rămas cu 1000. Am mai rămas cu 1000 de rog salvează. A, gata, am primit. Eu n-am omorât, băi! Amândoi. Nu eu, că a spus Rang 17. Alexandra. Kill. I'm only here for the trophies. A avut... Dar în contul de TikTok nu se numește Alexandra 371. 700. 3 gemuri. Și mie mi-a picat din ălălalt. Ia, stai să mă uit. Așteptați un pic să vă arăt conturile de TikTok. Uitați contul meu să trece și să dați inimioară I get those goosebumps every pe aici. Și contul lui Alexandra. Să-i dați și inimioară. Fix pe dansul ăla ai picat, nu? Erau adunați. Uite, asta mi-a plăcut cel mai mult. Erau adunați. Ce? E o Haideți pisică. să am încheiat.